Visul ca produsele italiene de cea mai bună calitate să ajungă în casele a cât mai multor iubitori ai stilului de viață italian a condus în anul 2015 la nașterea lanțului de magazine Supermercato. Supermercato, magazinul cu produse 100% italiene în România. Rețeaua Supermercato include astăzi 37 magazine fizice și un magazin online. Suntem în continuă expansiune pentru a ajunge cât mai aproape de clienții noștri. Supermercato este o afacere de familie cu o echipă tânără, ambițioasă și dedicată. Cine nu iubește acele branduri italiene cunoscute în întreaga lume? Gustul autentic al băuturilor, al uleiurilor de măsline sau al sosurilor de roșii, pastele din grâu dur sau blaturile de pizza cu gust inconfundabil, parfumul lăsat de produsele de curățenie în toată casa, toate te fac să te simți ca în Italia și să revii în magazinele noastre. Supermercato. Aducem Italia la tine acasă, în fiecare zi.